reveni în poziție regulamentară. Da. O minge care ricoșează în zona lui Țioli, s-a respins, nu s-au sincronizat nici grecii. O pasă pentru Mitroglou! Este gol! Este gol, 1-0. Mitroglou înscrie, iată, repede, în minutul 14 la o ieșire sau dacă vreți, la o nesincronizare a liniei defensive a echipei noastre. Cred că Tănase trebuia să iasă în presiune mai repede pe jucătorul care a dat pasul de gol pentru Mitroglou. Mai repede, nu trebuia să-l fi lăsat să joace acea minge în spatele apărării. Oricum am ieșit destul de prost. Jucători înalți care pot domina careul la aceste dueluri aeriene. Bate Torje. Hai să o batem bine și să atacăm bine. Să atacăm spațiu, să nu ne poziționăm dinainte acolo, să venim lansați, să atacăm în fața adversarului. Grecia n-a luat niciun gol pe teren propriu în această campanie de calificare. Poate bine acum. Suntem cam poziționați. Bine e și intrat această lovitură liberă, adică spre interior, cu dreptul executată de Torje. Trebuie să cadrăm, să o cadreze. Torje trimite, nu e rău! Gol! Gol! Stancu! Bravo, bravo Stancu! Super! Bătută bine, excelent, excelent! Torje a bătut bine, Torje a bătut senzațional. 1-1! Și ai noștri se bucură în fața grupului de suporteri. Excelentă execuție. Și iată-l pe Bogdan Stancu, cel contestat de atâta lume, înscriind un gol extrem de important și pentru România și pentru cariera sa. Din unghi de aproape 0 grade. Excelentă bătută pe bara a doua. Super, bravo Torje, bravo Stancu. Și încă o dată se confirmă flerul lui Victor Pițurcă. Ce execuție grea! Ce execuție grea are Stancu! Senzațional, este aproape pe linia de tușă și reușește să găsească acel culoar ideal prin care să trimită mingea. 1-1 este un gol de care aveam trimită mingea. 1-1 este un gol de care aveam mare nevoie. Un gol care vine de la doar 5 minute după reușita lui Mitroglou. Am revenit repede. Foarte important acest lucru. Repet, este primul gol, așa cum spuneam și înainte de execuția loviturii libere, este primul gol primit de Grecia în această campanie pentru Rio. Deci primul gol primit acasă de Grecia. Se poate, nu? Da, sigur că se poate. Trebuie să credem, să le punem mai multe probleme. Atenție! Nu! Înscrie Salpinghidis. 2-1. La un singur minut după golul lui Bogdan Stancu, înscrie Salpinghidis la o fază bine lucrată de formația greacă. Incredibil, nici nu ne-am bucurat. Bine că deja grecii sunt în avantaj. Același Salpinghidis. Da, Salpinghidis care a dat pasa de gol la reușita lui Mitroglou. Este angajat perfect la această fază și readuce Grecia în avantaj. 2-1, se pare că avem un meci interesant astăzi. Nu pot să-mi dau seama cum ne-au surprins cu această pasă prea rapid. Iarăși Samaraș care joacă diagonal în spatele lui Tănase. Bine, Rața a strâns, cred eu, destul de mult acolo. Tănase nu vine după Torosidis, fundașul dreapta, care împinge foarte mult jocul pe atac și bine concentrare în fața porții pentru Salpinghidis. Jocul s-a reluat între timp, 2-1 pentru greci. E bine că am înscris. Încă e bine că am înscris. E bine, dar trebuie să fim mai atenți. Trebuie să gestionăm mai bine acest joc. Prea ușor. Tot stadionul în picioare, tot stadionul cântă, minge deviată, periculos pe spate! 3-1. Din nou Mitroglou. Și din nou fază fixă. Suntem depășiți încă o dată la aceste faze fixe. Suntem surprinși.
Salpingidis pe bara a doua, o minge deviată. Aceste faze fixe care ne-au creat mereu multe probleme. Incredibil cât de oportunist este Mitroglou. Ce lipici are la gol. Hai să vedem. Nu este Mitroglou, Salpingidis. Salpingidis este. Nu, autorul golului. Nu, E Mitroglou. Mitroglou? Da. Mitroglou, autorul golului. Samaras așadar, deviere. Nu și reacționează târziu. Mitroglou, Goian este departe de Mitroglou. Apare Raț acolo, dar și el cu întârziere. Mi s-a părut că e Salpingidis. Da, Mitroglou. Deviată mingea. Reluarea nu ne ajută deloc.